Eu, anotimpul 5. Cum simte frunza în cerul gurii mireasma de cenușa toamnei, așa simt gustul ce-mi străbate primul cuvânt ce-l voi rosti. Adulmec anotimpul 7, ce stă la masa celor patru, privindu-mă cu ochi de șoapte, cum stau și aștept să colindăm acele două echinoxuri. După un timp, închide noaptea altarul meselor rotunde și noi plecăm spre noi colinde, urmând profeții orbi și goi. Popas. Prin retina cristalină mă ajunge o lumină dintr-un fulger, dintr-un nor, și mă îndeamnă ca să zbor peste steaua frunții mele, printre tâmple, înspre stele, și să rup din ochi, năuc, frunze fragede de nuc. Și ducându-mă prin mine, nici nu știu cât mi-e de bine, tolănit în visul meu, unde tot aș sta mereu, tot visând adânc în pace, fulgerul din nor mă place, dar de-un timp privesc cu vină, prin retina cristalină, înspre norul de lumină. Sfârșitul. Mulți au lucrat la cer, unii l-au vopsit albastru, alții l-au înroșit seara, alții au vopsit iarba în verde. Cei mai răutăcioși au făcut o cenușie. Plimbându-mă prin oraș, fără geamuri, numai cu obloane, m-am gândit, ce puțin gust estetic are Dumnezeu.